O nouă meserie în domeniul energetic. 16 persoane din sectoarele public și privat vor trece un curs de instruire despre cum să utilizeze sursele regenerabile, iar într-un final aceștia vor putea activa în calitate de manager energetic. Instruirile vor avea loc în baza programului standardizat EUREM, aplicat în 27 de țări, inclusiv în 13 țări membre ale Uniunii Europene. Acest curs de manager energetic european, pe care îl lansăm astăzi aici, va fi în mai multe etape, în trei etape. Prima etapă este sesiunea teoretică, care va cuprinde 160 de ore academice. Avem o sesiune de 40 de ore academice, inclusiv și internship cu colegii din regiunea transnistreană pentru a face schimb de experiență. A treia etapă este etapa practică. Participanții vor efectua aplicații practice în deplasări în teren și vor elabora un proiect individual în domeniul eficienței energetice. După susținerea examenului, specialiștii vor primi un certificat de talie internațională, iar cei mai buni dintre ei vor participa la un stagiu în Germania. Lucia Arseni este unul dintre participanții care speră că va contribui la dezvoltarea domeniului energetic în Republica Moldova. Domeniul eficienței energetice, surse regenerabile, este foarte important în Republica Moldova și trebuie să dezvoltăm acest sector și prin acumularea cunoștințelor de la experții din cadrul acestui proiect, este foarte important să luăm cunoștințele la nivel european și să dezvoltăm sectorul din Republica Moldova. Instruirile în domeniul eficienței energetice se vor desfășura în orașul Bălți, dar și în stânga Nistrului, cu sprijinul Uniunii Europene. I'm also very glad that through this course we are bringing together two important initiatives of the European Union, energy efficiency on the one hand and confidence building measures on the other. The European Union is very active in the energy sector because we believe that this sector has a strong impact on the quality of life of the Moldovan citizens. Republica Moldova este o țară care importă resurse energetice, deci se cere o concluzie că eficiența energetică este o chestiune importantă și după cât cunosc și guvernul acordă destul de mare atenție domeniul de eficiență energetică. Noi suntem cei care contribuim. Instruirea, care se va începe pe 2 martie 2017, are loc în cadrul programului european de consolidare a încrederii între locuitorii ambelor maluri ale râului Nistru. Noi reguli de comportament pentru vameși. Serviciul Vamal a lansat codul de etică și conduită angajaților vamali, însoțit de ghidul de aplicare al acestuia. Conducerea serviciului Vamal își propune ca prin intermediul acestui document să scape Republica Moldova de corupție. Noul cod de etică și conduită va fi semnat de fiecare angajat. Implementarea noului cod vine pe fundalul reformei instituționale demarate și care este spre finalizare până la sfârșitul anului 2016. Nu vom tolera ilegalitățile, fraudele în vamă și comportamentul neadecvat al curatorului vamal în raport cu cetățenii. Noi vom promova puternic acest document nou, cod de etică și conduită, sub semnătură de către fiecare din cei peste 1520 de colorători vamali, care vor rămâne după noua organigramă și vom respecta cu strictețe aceste principii și norme stabilite în acest document. Potrivit lui Vrabie, documentul prevede noi măsuri ce țin de legalitate, profesionalism, calitate, integritate și imparțialitate. Ghidul a fost elaborat cu participarea biroului EUBAM. Reprezentanții structurii internaționale de la frontieră sunt de părere că prevederile incluse în acest document vor ajuta serviciul Vamal în lupta cu corupția din sistem. Odată cu aprobarea celor două documente, practic nu s-a câștigat decât o bătălie în războiul cu corupția și cu disciplina în cadrul serviciului Vamal. Cele două documente, dacă rămân doar la stadiu de un document pe hârtie fără a fi implementate, nu au nicio valoare. Încălcarea prevederilor stipulate în noul cod de etică a vameșului va atrage după sine aplicarea sancțiunilor de rigoare. Codul de etică și conduita colaboratorului Vamal prevede cu adevărat întâi acele principii și norme generale de activitate în cadrul serviciului Vamal, dar el este și un puternic mecanism de prevenire a comportamentului deviant, precum și actelor de corupție și conexie acestora, admise de către colaboratorii Vamal. În cadrul serviciului Vamal activează peste 1500 de angajați. Noul cod de etică și conduită al serviciului Vamal a fost elaborat cu susținerea Centrului Național Anticorupție și misiunea EUBAM.
Republica Moldova va primi un credit nerambursabil de 3,5 milioane de euro pentru modernizarea serviciilor publice locale. Un acord de cooperare în acest sens a fost semnat de Ministerul Federal pentru Cooperare Economică și Dezvoltare din Germania și Agenția Suedeză pentru Dezvoltare și Cooperare Internațională. În cadrul unei ședințe oficiale, ministrul construcțiilor Vasile Bâtca a precizat că banii sunt alocați pentru continuarea proiectului Modernizarea serviciilor publice locale în Republica Moldova în perioada 2016-2018. Oficialul a specificat că în cadrul acestui au fost îmbunătățite condițiile cadru pentru implementarea politicii de dezvoltare regională orientate spre cetățeni în sectoarele prioritare de prestare a serviciilor publice locale, cum ar fi aprovizionarea cu apă și canalizare, managementul deșeurilor solide, eficiența energetică în clădirile publice, precum și drumuri regionale și locale. Proiectul Modernizarea serviciilor publice locale în Republica Moldova este implementat de Agenția de Cooperare Internațională a Germaniei și sprijinit financiar de Ministerul German pentru Cooperare Economică și Dezvoltare, Guvernul Suediei, Guvernul României, Uniunea Europeană și Agenția Elvețiană pentru Dezvoltare și Cooperare. Organizațiile teritoriale ale Asociației Nevăzătorilor au primit în dar casetofoane, aparate radio și foto, după ce anterior au fost dotate cu mai multe calculatoare. Lotul de tehnică a fost donat în cadrul unui proiect finanțat de Ambasada Germaniei la Chișinău, care are drept scop socializarea oamenilor cu deficiențe de vedere. Au tot ce e necesar ca persoana nevăzătoare să poată naviga, să poată face legătură prin internet, prin Skype cu toți semenii săi din toată lumea. A doilea parte a proiectului a fost dotarea a 38 de organizații teritoriale a Asociației Nevăzătorilor din Moldova. Au primit acele magnetofoane, radiouri, aparatul de fotografiat pentru a le folosi în cadrul acelor activități care se petrec în cadrul fiecărei organizații teritoriale. Președinții organizațiilor teritoriale spun că nu și-au putut permite să procure aceste obiecte, deși sunt foarte necesare pentru activitatea grupurilor de nevăzători. Până acum ne-a fost cam greluți, dar mă stăruiam, aduceam de acasă. De multe ori vin membrii organizației noastre, vor să asculte câte ceva. Avem o organizație, anume cu preoți, un ansamblu care tot ne-au donat câteva discuri cu niște cântece religioase foarte frumoase, dar nu avem la ce le asculta. Anume prin cu aceste mijloace se vor primi o informație mai detaliată, vor fi activi, vor fi în pas cu viața. Avem foarte mare nevoie și chiar sunt foarte întrebate și solicitate și cred că când voi reveni acasă și cu informația și cu cadourile primite, va fi cea mai mare bucurie. Vine redus, de redat. Reprezentantul Ambasadei Germane la Chișinău, Florian Zaiț, a spus că persoanele cu deficiențe de vedere din Republica Moldova merită o atenție deosebită. Oficialul și-a propus ca în viitorul apropiat să inițieze mai multe proiecte sociale. Мы хотим предоставить возможность людям с недостатками зрения в Молдове активнее, еще более активнее участвовать в культурной, социальной и профессиональной жизни. Мы хотим и в будущем помогать гражданам Молдовы, особенно социально уязвимым группам населения. Поэтому мы запросили для следующего года еще 8000 евро для финансирования других 10 проектов. Tehnica a fost procurată în cadrul microproiectului Acces gratuit la informare și educație pentru nevăzătorii din Republica Moldova. Valoarea proiectului este de 8.000 de euro. La Asociația Nevăzătorilor din Moldova sunt înregistrați aproximativ 9.500 de oameni.